Și Coreea e... Mamă, crezi că ești în altă lume, nene. Peste noi și peste toată lumea, nene. Fantastic și foarte ieftin. Adică, cum să un nivel de viață încât, cum să spun, bine, și ceva imens. Păi, nu știu, că Saigon care are populație ca România. Deci am mers la un restaurant acolo unde ți insulele, nu scapă, unde s-a filmat și Avatarul și astea, care e superbă toată zona aia. Și am mers la un restaurant are 2 platouri așa de vită Kobe, 80 ceva de beri, că nu puteam să bem vinul ăla, că e cu orez cu alea, eu cu domnul Tamaș, care suntem profesioniști. Așa. Și încă o apă așa încălzită, care aveai tot asta de vită și legume, fierbeai, să făceai. Deci $120. Ești nebun. La noi știi că o masă de asta fără 30 de milioane n-ai făcut nimic. Și Coreea e... Mamă, crezi că ești în altă lume, nene. Ce șosele, ce lumini, că tot ăștia ne spune că... Vezi, Europa are chestia asta, că stingem luminile, că curentul cu astea, cretinitatea asta care au inventat-o ăștia de la Bruxelles, toate găinările astea care vin de acolo. Dar am fost în multe țări care la 12 noaptea stingeau și clădiri și pe alea și pe alea țări occidentale.